Poate ai auzit până acum de stropirea plantelor cu lapte și mulți se întreabă dacă chiar funcționează sau este doar un mit din grădinărit. Eu folosesc metoda asta de ani de zile la roșii, castraveți și chiar dovlecei. Și pot spune sincer că am observat diferențe foarte bune în timp, mai ales atunci când este folosită preventiv și constant. În plus, există și studii care au arătat că laptele poate ajuta mai ales la castraveți și dovlecei, împotriva anumitor probleme care apar pe frunze. Eu alternez stropirea cu lapte și bicarbonat de potasiu și, până acum, metoda a funcționat foarte bine în grădină. Foarte important este și modul în care prepari soluția. Eu folosesc aproximativ 1 litru de lapte la 9 litri de apă. Amestec bine și stropesc plantele ușor pe frunze. Și mare atenție, nu stropii în soarele puternic. Cel mai bine este dimineața de vreme sau seara, când temperaturile sunt mai scăzute. Mulți folosesc laptele doar când apar problemele, dar eu prefer să-l folosesc preventiv. Asta înseamnă că ajut planta înainte să apară probleme serioase. La roșii și castraveți, umezeala și lipsa aerisirii pot crea multe probleme, iar de aceea prevenția contează foarte mult. Ce am observat eu este că plantele arată mai sănătoase, frunzele rezistă mai bine și apar mai puține probleme în timp. Dar foarte important, laptele nu este o soluție magică dacă restul lucrurilor nu sunt făcute corect. Dacă plantele sunt prea îndesite, dacă udarea este greșită sau nu există aerisire bună, problemele vor apărea oricum. De aceea, cele mai bune rezultate apar atunci când combini prevenția cu îngrijirea corectă a plantelor. Aerisire bună, udare echilibrată și stropiri preventive. Asta face diferența. Uneori, cele mai simple soluții naturale sunt și cele mai eficiente atunci când sunt folosite corect și la timp.